Te-ai întrebat vreodată cum poți transforma fiecare zi într-un pas către succes? Totul începe cu tine. Tu ești cea mai valoroasă resursă a ta. Investiția în tine însuți este cheia succesului atât în carieră, cât și în viață. În lumea rapidă de azi, suntem adesea prinși în a investi în lucruri externe. Însă adevărata afacere începe cu noi. Tu ești produsul tău, iar cariera ta este afacerea. Când ne îmbunătățim pe noi, afacerea noastră prosperă în mod natural. O fundație solidă nu se construiește peste noapte, ci prin efort constant. Fiecare curs urmat, fiecare carte citită te face mai puternic. Dezvoltarea personală este precum săparea unei fundații adânci, pe care poți construi o carieră de succes și un viitor luminos. Este ușor să visezi la succes, dar cheia este să treci la fapte. Începe cu pași mici, un curs online, o tehnică de meditație sau brainstorming în scris pentru a-ți clarifica obiectivele. Îmbrățișează creșterea continuă și vei observa cum visele tale prind viață. A venit timpul să nu mai aștepți. Viitorul tău începe azi, cu alegerea de a investi în tine însuți. Transformă-ți ambițiile în acțiuni concrete și construiește o afacere de succes cu tine. Autenticitatea noastră strălucește cel mai tare din brandul nostru personal, dar într-o lume în care fiecare colț este acoperit de reclame strălucitoare și logo-uri memorabile, este ușor să cădem în capcana de a crede că adevărata valoare se măsoară în succesul unui brand comercial. Nu rata acest conținut. Aici, sus în stânga, dă click și vizionează acest videoclip foarte interesant intitulat Capcana brandului comercial.